Mă, se deschide portbagajul? Da, mă, că sunt FBI. Hai, mai dai, Eternus. Mai dai? Mai dai. Eu am ieșit de pe server, mă, inteligentule. Suiz 6 atac cop. N-ai tupeu. N-am tupeu, mă? N-am tupeu. Mai dai un pic în mine. Da, mă, întâi dacă ai tupeu. Mă țin aici, în bin. Pe ce mă pereți, Max? Da. Ce prost ești că nu mă găsești. Hai că intru. Fără și- pin. Ba, nu intru. Nu am. Bag la vârtam. Îmi dă ăsta cu fiind acum, ia să vezi. Opa, Suiz, ce faci? Uite, te-am găsit, te-am găsit, te-am găsit. Gata, I wanted. Ai ce tu ești în Se dă pereți? wanted 5, fraiere. Băi, Bă, gata că-ți dau clear. Îți dau Îți clear. fac tot, gata.